După cum vedeți, este update nou. S-a lansat și Jungle Arena. Vedeți, arena nouă și este 29 de zi și așa e arena 10. Care era arena nouă? Da. Da, și este și un glob de poți vedea arena Să vă zic eu ce. Jungle Arena, uitați. Noi nu l-avem pe Lumberjack pe asta, doar Da. am pus un friendly battle-uri. Da. Am pus un friendly battle nou pe care trebuie să vă alegeți tot ce vreți. Da, tot. Deci, hai să vedeți. Să vedeți, stai că la mine era friendly battle normal. Haideți să vedeți. Uitați-vă aici să vă alegeți. Este un challenge. Ăsta, ca un challenge. De fapt, acum eu am două legendare. I-am dat la Sergiu Sara. I-am dat la Ce? Nu. Bă, Scuze. era bună. Da, bun. Ok. Așa, acum. Este ceva mare. N-am niciun legendar. Și mă bate, cred. Dacă n-are niciun legendar. Chiar n-am. Dar să știți că eu în adevăratele am un legendar. Două. Două legendare. O să vi-l arăt și când terminăm lupta asta. Nu! De ce? Ok. Să dau așa. Ok. Deci... Ai un legendar! Are să un legendar cel mai slab. Aici pun ăsta. Ok. Deci, la o să vezi, Sergiulică. Ok. Da. Da, vedeți aici, în adevărat, am două legendare. Inferno Dragon și Graven. Hai să ne mai batem o luptă. Ți-am dat ție Ice Golem. Ți-am dat Graven. Tu mi-ai dat un legendar. Chiar ți-am dat. Nu, că mie nu mi-a apărut niciun legendar. Hai, Sergiu, mă. Ok. Iarăși prostul. Ce bine că eu am Royal Giant. Ce? Am Royal Giant. Ok, și săgetătorul de acolo și... Da. Nu. Da, gata. Ok. Oh. Ok. Să sună tare. Așa.
tare. Dar pe deja m-a scos. Acum eu. Stai că e better normal. Acum eu. Eu dau. De ce? Da. De Sergiu nu se lasă. Sergiu nu se lasă până nu... Hai mă! Atunci eu nu mai dau. Hai mă! Da, acum s-a loguit. Ok. Eu am un legendar. 3 4 1 Și eu am și Dark Prince. Ai două legendare. Da. Lumberjack. Dar de ce tu dai la turnul mare cu The Log? Stați să punem aici. Eram pregătit să dau. Ok. Acum eu. Hai mă! Nu mai joc. Of, ți-am dat ție Royal Giant. Am două legendare. Ce? Care? Nu, dar tu care le ai? De log? Dar de ce tot iei de log? Nu-i tare deloc. Nu-i tare deloc. Îmi facem așa. Ce? Ce să-mi dai? Nu, hai, dă. Sergiu nu se lasă până... Sergiulica nu se lasă până nu se bate. Până nu bate. Hai că ți-am dat ție, dar prințul. Plăcere. Mersi.
Hai, mă! Nu! Dar am freeze-ul. N-am freeze-ul, am rage-ul. Bun, vom încheia acest episod. Nu uitați să apăsați like și ne vedem. Pa!